Salutare și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. În videoclipul de astăzi vorbim despre hipnoză. Mai exact ce este hipnoza, ce nu este hipnoza și vă voi învăța o tehnică de autohipnoză care poate fi practicată în confortul propriei case sau oriunde altundeva unde ne putem așeza confortabil și nu facem ceva ce necesită atenția noastră, cum ar fi să conducem o mașină sau să operăm alte mașinării, unelte, autovehicule, scule. Dacă sunteți nefamiliar cu termenul de hipnoză, acesta este un procedeu de influențare a minții subconștiente. Sigur ați văzut pe la televizor diversi mentaliști care utilizează hipnoza în numerele lor, în spectacolele lor. Așa că să pornim direct cu mituri despre hipnoză pentru că sunt mai răspândite decât adevărurile. Hipnoza este somn, nu? Hipnoza nu este somn, este o stare într-adevăr relaxată care poate facilita somnul, poate conduce la somn, însă nu este somn. Expresia de somn hipnotic este o alegorie, e doar o expresie, deoarece omul în transă este asemănător cu cineva care doarme, pentru că de cele mai multe ori are ochii închiși, însă poți intra în transă, poți fi hipnotizat și cu ochii deschiși. Iar e mult mai greu să dormi cu ochii deschiși, nu credeți? Hipnoza este doar o magie sau un truc, nu e ceva real. Într-adevăr, sunt mulți magicieni și mai ales mentaliști care folosesc diverse trucuri ale minții, diverse reacții ale publicului, diverse reacții automate, învățate, ca să facă să pară că ceea ce fac ei prin sugestiile pe care dau este hipnoză, când de fapt nu este. Pe de altă parte, hipnoza este folosită pe bune, ca să zic așa, în multe numere de mentaliști și de magie, însă întotdeauna e un element de show, de spectacol acolo, un element care ne îndepărtează de la natura adevărată a hipnozei. Pe scurt, în cazul magiei și al trucurilor, uneori poate să fie trucată hipnoza, ca să mă exprim așa direct, alteori nu. Poate fi o unealtă pe care mentalistul o folosește pentru a-și crea spectacolul. Alte mituri de la Hollywood, de aici ne vin cele mai mari mituri despre orice de fapt. Mitul că cineva are putere asupra ta este fals. Hipnoza este un proces prin care ghidăm persoana hipnotizată să ia legătura cu inconștientul ei. Nu putem să-i dăm sugestii ca să facă ceva ce nu ar face în mod normal. Este o stare facilă în care mintea conștientă este cumva în repaus și mintea subconștientă este mai receptivă. Acel factor critic, asta e expresia profesională, factorul critic, adică partea aceea a minții conștiente care pune o barieră către comunicarea cu inconștientul, este foarte mult slăbită, este permeabilă în procesul hipnozei, însă nimeni nu te poate face să faci ceva ce nu vrei în mod natural să faci. Deci dacă cineva îți spune să cotcodăcești ca o găină, vei cotcodăci ca o găină doar dacă vrei să faci treaba asta, iar hipnoza ți-a dat oportunitatea scăzându-ți inhibiția. Mai sunt alte mituri, cum că nu te vei mai trezi niciodată, în cel mai rău caz vei adormi și te vei trezi din somn în mod natural, nu poți să rămâi blocat în hipnoză, cum nu poți să rămâi blocat în somn. În realitate, ce este hipnoza? Este o metodă recreativă folosită pentru relaxare și pentru facilitarea somnului și pentru diverse meditații ghidate și alte metode de terapii alternative care nu sunt încă complet dovedite științific, dar despre care oamenii spun că i-ar ajuta. Și mai este o metodă științifică bine studiată. Aici avem două exemple de hipnoterapie, care este o formă de psihoterapie care folosește hipnoza ca instrument principal pentru a lucra cu clientul, cu pacientul, pentru a-l ajuta să depășească fobii, să depășească traume, să sporească performanța sportivă, performanța la învățare, etc., etc. Și a doua categorie în care mai e folosită hipnoza în lumea științifică ca anestezie medicală, mai ales în rândul pacienților care sunt alergici la anestezicele chimice folosite. Este folosită de la anestezii pentru atunci când mergi la dentist,
până la anestezii pentru femeile care dau naștere, pentru a evita durerile foarte mari ale procesului de naștere. Se face în urma unui studiu serios, în urma unei relații bine construite cu pacientul, cu clientul, iar hipnoterapeuții care fac asta sunt foarte bine acreditați și verificați, sper, și întotdeauna lucrează sub supravegherea unui medic. La noi în țară mai puțin am auzit de anestezie medicală, hipnoterapie se mai face. Bun, să trecem la pulpa acestei prezentări, tehnica Betty Erickson. Betty Erickson a fost soția lui Milton Erickson, un hipnoterapeut celebru care a revoluționat foarte multe concepte și metode ale hipnoterapiei. Este o tehnică de autohipnoză care îți permite să intri într-o stare relaxată fizic și mental, ca apoi să-ți poți da sugestii singur dacă vrei acest lucru. Cum începe? Poți respira adânc de câteva ori, fără să te încordezi, menținând un tonus relaxat muscular. Poți să stai așezat într-un loc confortabil sau chiar și în pat. Ar fi ideal să nu fie complet beznă, complet întuneric, pentru că vei observa vizual obiecte din locul în care te afli. Sunt 3 runde. În prima rundă, în prima etapă a acestei autoinducții hipnotice, vei observa 3 obiecte vizuale din mediul în care te afli. Pot fi orice obiecte, nu e nevoie să le studiezi sau să fii foarte atent la ele, doar să-ți îndrepți atenția asupra 3 obiecte. Nu neapărat toate odată, pe rând. Poate fi o lampă, o carte, un pahar de pe noptieră. Ideal este să observi obiectele care se află în câmpul tău vizual ca să nu trebuiască să-ți întorci capul. Vrem să rămâi relaxat. După ce am observat 3 obiecte vizuale, observăm 3 lucruri pe care le auzim în mediul înconjurător. Poate că auzi traficul din stradă la un volum mai scăzut decât alte zgomote, poate auzi anumite zgomote casnice, poate e o mașină de spălat undeva în depărtare, poate auzi apa care curge prin calorifer, poate auzi sunetul propriei respirații. Exemplele pot continua, doar îndreaptă atenția asupra 3 lucruri pe care le auzi, după care observă 3 senzații pe care le are corpul tău. Senzația de temperatură, spre exemplu, simți temperatura pe piele, senzația de contact a hainelor cu pielea, senzația de greutate pe care are corpul tău în timp ce se scufundă, ce are contact cu suprafața pe care te afli, etc. 3 senzații fizice, dacă sunt mirosuri, poate simți un parfum mai bine, poate fi chiar și un gust. Dacă ai mâncat și ceva și ți-a rămas un anumit gust în gură, poți fi atent la acel lucru. După care repetăm această etapă încă de 2 ori, runda 2 și runda 3. În a doua rundă vom observa 2 obiecte vizuale, vom fi atenți la 2 sunete din mediul înconjurător. Pot fi aceleași sunete, pot fi aceleași obiecte, însă e interesant să cauți altele. Procesul este mai important decât conținutul în hipnoză și în autohipnoză. Observăm 2 senzații pe care le găsim de la celelalte simțuri, au rămas 3 simțuri, miros, gust și simțul tactil. Continuăm cu ultima rundă cu ochii deschiși, observăm un obiect, ascultăm un sunet și suntem atenți la o senzație. Putem să trecem destul de repede prin aceste obiecte, nu e nevoie să zăbovim asupra lor. Apoi închidem ochii și repetăm procesul anterior, 3, 2, 1, cu lucruri imaginate, cu lucruri din interiorul nostru. Putem să ne imaginăm o scenă și să alegem din ea 3 obiecte sau putem să ne imaginăm 3 obiecte vizuale, 3 lucruri vizuale și doar ne uităm la ele, nu trebuie să le denumim sau să le studiem. E foarte simplu. Continuăm cu 3 sunete imaginate. Putem să ne imaginăm susurul unei ape, un zângănit de clopoțel, pașii noștri în zăpadă, ce zgomot scot când comprimă zăpada sub greutatea lor, etc. După care vom observa 3 senzații imaginate,
dacă găsim 3 senzații imaginate, dacă avem o stare emoțională puternică când efectuăm acest exercițiu, e posibil ca emoțiile să se manifeste în corp, suntem atenți la senzațiile pe care aceste emoții le oferă în corpul nostru, dacă nu, pur și simplu ne imaginăm 3 senzații interioare, lucruri pe care le simțim. Poți să-ți imaginezi că cineva te atinge cu o pană pe mână sau să simți suflul vântului la plajă, pe piele, etc. Continuăm procesul, 2 obiecte vizuale imaginate, 2 sunete imaginate, 2 senzații imaginate, după care un obiect vizual, un sunet imaginat și o senzație imaginată. Iar după ce am trecut prin tot acest proces care pare lung, deși nu este, putem repeta toată schema pentru o transă mai adâncă, însă vă invit să considerați că ați ajuns deja într-o transă mai adâncă, vă veți da seama dacă veți fi relaxați. Transa e foarte asemănătoare cu această stare pe care o avem când citim o carte care ne captivează, când vedem un film care ne fascinează, atunci când aproape adormim și atunci când de-abia ne-am trezit. Avem o stare naturală de transă. Transa seamănă cu aceste stări, cu toate senzațiile care provin din aceste stări prin care trecem. După care putem să ne dăm sugestii pozitive, putem doar să le spunem, chiar să le rostim sau doar să le gândim cu o voce calmă și totuși fermă. Cu fiecare zi ce trece, sunt din ce în ce mai bine și mai bine în toate privințele. Sau încrederea mea crește pe zi ce trece, aleg să mă gândesc mai mult la lucrurile bune din viața mea. E o sugestie foarte frumoasă pentru că nu creează un conflict cu credințele noastre, doar alegem să ne gândim mai mult la lucrurile bune din viața noastră. Știu și simt că pot realiza ce-mi doresc. Apropo de simțăminte, acestea sunt foarte importante în autohipnoză. Putem să folosim imagini, să ne imaginăm realizând ce vrem să realizăm. Spre exemplu, ne putem imagina că adormim ușor. Ne imaginăm cum am arăta, ce am observat în jurul nostru, ce am gândit, etc. Dacă am fi mai optimiști, mai veseli, mai calmi sau orice alt rezultat vrem să obținem. De exemplu, vizualizez cum vorbesc în public, relaxat și cu încredere. Repetăm de câteva ori sugestiile sau filmele mentale. Creierul învață prin repetiție, toate comportamentele încep mai întâi la un nivel mental, chiar dacă e inconștient, iar apoi sunt trecute în planul fizic. După care putem ieși din transă, numărând crescător de la 1 la 5 în mintea noastră și să ne spunem că cu fiecare număr devenim mai activi, ne amintim de locul în care ne aflăm, auzim sunete din mediu, ne mișcăm ușor extremitățile corpului, iar la 5 deschidem ochii și suntem treji, ești treaz, poți inspira adânc și expira, poți zâmbi puțin ca să îți elibereze creierul o mică doză de endorfine ca să te simți și mai bine decât te simțeai înainte. Asta e tehnica de autohipnoză, Betty Erickson, nu vă forțați, o puteți practica oricând sunteți în liniște și în siguranță. Nu o practicați dacă suferiți de epilepsie sau tulburări psihice, deci aici aveți grijă, hipnoza nu e tocmai indicată pentru anumite tulburări psihice, cum ar fi tulburarea bipolară, dar în alte cazuri puteți practica fără nicio problemă tehnici de autohipnoză și în scurt timp veți observa că deveniți mai stăpâni parcă pe mintea voastră, nu mai e așa de haotică, nu mai e așa de scomotoasă, ați reușit să o îmblânziți puțin. Mulțumesc pentru atenție! În partea a doua acestui videoclip, un videoclip separat, vă voi îndruma într-o meditație ghidată care are la bază tehnica Betty Erickson ca să și învățați făcând. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi minunată. La revedere!